așteptați și echipa de la domnul Becali, că ați văzut că o dă înainte de fiecare meci, acum că e aia, că nu e aia, echipa proprie. Credeți că e greu să-ți dai seama cu ce echipă va juca FCSB-ul duminică? Nu, nu e greu, scuzați-mă, da. Nu vor fi surprize. Nu știu, noi suntem pregătiți. Vă dați seama că îi analizăm și încercăm să analizăm fiecare jucător și primul 11 care ar putea să-l alinieze pe CSB-ul. Nu știu exact în momentul de față, dar îi analizăm în profund și încercăm să găsim soluții de contracarare. Sunt jucători decisivi de o parte și de cealaltă a echipelor? Avem? Sunt, au jucători de valoare, gen Olaru, Tănase, sunt jucători cu experiență care pot face diferența. Sunt jucători care eu consider că sunt indispensabili în momentul de față. La noi, deocamdată, eu v-am mai spus, nu scoți niciodată în evidență individualitățile. La noi, grup este cel mai important. Mergi mai special. Și încerc să fac un grup. Eu încerc să clădesc un grup. Mergi mai special așa pentru dumneavoastră, ținând cont de prietenia pe care o aveți cu domnul Becali și știți cum face dânsul grupul, domne, că l-a bătut pe Șumovnică. Nu, nu are nicio legătură ceea ce va zice domnul Becali sau ceea ce va zice Șumovnică. Nu este un meci de 3 puncte, este un meci special, nu pot să ascund lucrul ăsta, este FCSB-ul și dacă a jucat cu Dinamo, cu Craiova, cu una dintre primele 6, este un meci special, mai ales că este un derby interbucureștean. Și atunci este un meci special, dar nu neapărat, ce să am eu cu domnul Becali, cu domnul Becali n-am nicio ambiție. Dânsul este patronul clubului, îl respect. Eu am mai spus-o, eu sunt pe același palier cu antrenorii de la ei. Pentru mine, Ilia Saralambus și cu Pintili sunt oponenții mei la meci. Domnul Șucu a venit cu vreo primă specială pentru meciul ăsta? Avem un regulament de ordine interioară care este respectat în totalitate și nu. Nu există prime speciale, nu există. Întâi să avem de luat și după aceea. Important este să intrăm pe teren, nu să ne gândim la bani. Că în momentul când intri pe teren, atât eu ca antrenor, cât și ca jucător, eu și când eram jucător, niciodată nu mă gândeam la bani. Mai ales într-un meci cu FCSB, cum să te gândești la bani? Care este mesajul pentru fanii rapidiști? Să fie alături de echipă, să-și încurajeze favoriții și eu le promit că eu cel puțin și grupul pe care îl conduc vor face tot ceea ce le stă în putință să ne ridicăm la nivelul jocului.